Salut și bine te-am găsit din nou. Astăzi vreau să-ți arăt ce am făcut cu centrala Ariston care îmi curgea de acum un an. Am făcut o reparație rapidă, să zic eu, am pus, pentru că am observat din timp că aveam ceva scurgeri din centrală. N-au ajuns la exterior, însă pentru că o verific periodic în fiecare an, am observat că centrala îmi curgea pe la schimbătorul primar, da, zic bine. Schimbătorul primar e acela unde arde flacăra. Hai să dau capacul ăsta jos ca să ajung la el. Trebuie să-i dau capacul de aici jos ca să vă arăt cum am rezolvat-o. Momentan e în funcțiune. N-am mai avut probleme cu ea. Centrala a ieșit din garanție, nu a mai putut fi reparată în serviciul Ariston, pentru că pe garanție, și așa că am recurs la un mic artificiu. Să-i dau așa că se vede, să-i dau un pic de zoom, camera, așa arată. Aici este zona în care centralele curg, în partea jos. Se creează din cauza că nu a fost lipită garnitura, n-a etanșat bine garnitura, ce prinde capacul. Aici sunt sigilele, nu se umblă deloc, deci aici nu se umblă, și pentru că nu știu, probabil că robotul acela, din ce am înțeles și eu de la alți colegi din domeniu, nu a pus suficient silicon și a început să curgă pe aici. Dacă începe să curgă pe aici, automat pică în partea asta de jos și poate să ajungă la vana de gaz. Dacă ajunge la vana de gaz, care este undeva aici mai jos, bine, acel defect este iremediabil și nu se mai poate face nimic. Odată ce a ajuns aici jos la vană, atunci intră în scurt circuit și nu se mai poate repara decât prin schimbarea ei. Și astfel am văzut că am ceva să curgă într-un clip mai vechi și am folosit o metodă destul de simplă. Am izolat cu silicon, n-am desfăcut nimic, nu se desface nimic. Am izolat cu un silicon rezistent la temperatură. Nu este, momentan nu știu pe unde am tubul, dar sigur l-am pe undeva. Aș vrea să-l caut. Momentan nu-l găsesc. Da. Poate fi un tub de silicon la temperatură. Eu am folosit de culoare roșie. Un tub de culoare roșie, se vede acolo sus. Este prins în partea de jos. Am luat o mănușă, l-am curățat înainte, l-am degresat și după aceea am aplicat siliconul respectiv. Aici e electrodul ăsta de aprindere. În rest, centrala pot să spun că funcționează destul de ok, fără probleme prea mari. Am aerisit acum și pompa, că avea un pic de aer aici, foarte puțin aer. Bun, cam asta ar fi. Sper că se vede aici, în partea de jos, nu mai este nicio picătură de apă. Apa curge aici, cum ziceam, poate să ajungă dacă ajunge la partea de gaz, aici, la vana de gaz, electrovana de gaz, o să o defecteze. Și asta e clar că se va defecta electrovana de gaz. În rest, centrala e perfect funcțională, nu am avut alte probleme cu ea, în afară de schimbător. Uite că a și pornit acum, a primit comandă de la termostat. Eu mi-am pus termostatul undeva aici în interior și acum centrala pornește. Se vede că se aude zgomotul acesta și aici are loc arderea în camera etanșe, iar în partea de sus este partea de condens, pe care se scurge prin acest furtun. Aici e turul, retur și supapa de sens. În rest, alte intervenții nu am avut, nici la pompă, nici la nimic. Probabil că e un model ceva mai vechi, varianta din 2017, care mai toate au problema asta cu scurgerea, dar se poate rezolva folosind acel silicon rezistent la temperatură. Nu am găsit acum tubul pentru că l-am folosit de un an de zile aproximativ și observ că nu am avut deloc probleme, n-am mai curs, nu mai are, tot se comportă normal. Asta m-a salvat să schimb tot acest ansamblu, deci nu am mai trebuit să schimb tot sistemul de condens și de schimbători și acum doar să o verific din an în an și să-i fac revizia astfel încât să permită controlul celor de la gaze ca să-mi elibereze actele. Deci trebuie verificată, chiar dacă a expirat garanția, ele tot
tot trebuie făcută revizia la ele. Pe lângă revizie, eu mai fac de obicei și o verificare suplimentară, curățare de praf și o inspecție vizuală minimă dacă are scurgeri pe la garnituri și în interior dacă totul e ok și dacă nu dă erori, atunci centrala se comportă destul de ok. Mai poate fi curățată de praf, suflată de praf, dar în rest nu prea ai ce face la centrala de genul ăsta. E vorba de modelul Ariston Class 1. La Genius este cu totul altceva. Acele modele li se mai defectează placa sau anumite componente de pe placă și producătorii sau instalatorii recurg a schimba plăcile. Însă aici nu mă pot pronunța pentru că eu nu am acel model. Acum centrala s-a oprit și funcționează, este în perioada de așteptare până când primește comandă de la termostat. Bun, hai să vă mai arăt o dată cum arată aici, să pun și ceva lumină. Cam așa, de aproape. Ei, se vede ceva mai roșu pe telefon, dar nu e atât de roșu. Este ce pot să zic. Ziceam, vana de gaz e undeva acolo jos și dacă ajunge cumva apă, se defectează pentru că are o bobină care este destul de sensibilă la lichid. Ce pot să zic? Nu mai bine vă doresc și spor la căldură.